Salutare din Oman! Suntem pe coasta sud-estică a peninsulei Arabe, în capitală, în Muscat. Sunt foarte inadecvat îmbrăcată. Astăzi am venit la piața de pește. Vrem să vedem ce găsim. Dacă ne urmăriți de ceva timp, probabil ați văzut că nouă ne place să mergem în piațe. Mi se pare că e cel mai bun loc în care să iei contact cu viața locală. Ar mai fi o secțiune și de legume, fructe. Se numește Fish Market, dar au mai multe. E în general piață de alimente. Hai să vedem ce găsim. Aici suntem la secțiunea de pește. Piața asta e deschisă doar dimineața, de la 8 până la 1. Și acum e vreo 11. Mă gândeam că poate s-a vândut tot deja. Uite câtă... ce mare peștele ăla. Yes. Da, chiar că. Și crab. Uite și aici. Pe gălăgie toată lumea negociază sau ce fac aici? Mama, asta ce e? Asta e rechin, cred că. Așa arată, dar habar n-am. De la mic. Dar nu miroase rău. Nu, e proaspăt. Adică, da, miroase a pește, dar nu din ăla... Știți voi de care? Îmbuțit. Dar chiar e proaspăt. Și uite că vezi că sunt oameni care fac curățenie tot timpul. Aici un băiat care tot timpul șterge pe jos, de-aia nu miroase rău. Da, da. Uite și calamari. Au zonele astea închise, unde-i taie, după care se pune la vânzare la tarabe. Au acolo ton foarte mare pe care îl taie. De gălăgie aici vorbesc foarte tare toți. Uite și ăsta ce galben e, oa, și pisică de mare. Da, și exportă foarte mult pește. Uite aici, ăsta nu știu sigur dacă e ton sau nu, că nu prea-i cunosc. Acum nu chiar de dimineață, cred că deja s-a cam vândut marfa. De la spadă. Wow! Este spadă. Mamă, ce lung e! O rechin spadă, nu știu cum se numește și dacă. Mamă, ce lung e asta! Ce tare! Vedeți cât de mari sunt! E foarte curat, că fac curățenie constant aici, văd câte o stele cu ea. Câte pești în aia, balon. Ăștia? Nu? Ce seamănă? Lăs desumflați.
Posibil. Sunt morți, s-au pușcat. Dar nu știu cum ar trebui să arate, dar cred că ăia sunt. Ce mănânci din ăștia? Că sunt foarte mici și cu țepi ăia. Ce mi se pare foarte tare e că ei umblă și îmbrăcați în hainele alea tradiționale peste tot. Dar peste tot. Da, da, sunt pe stradă, în magazin, Și așa la piață. mulți îmbrăcați toți în alb sau în... Da, că au mai multe culori hainele alea. Dar mi se pare foarte fain să-i vezi așa tot timpul îmbrăcați tradițional. Și n-au prețurile afișate la piața de pește. De asta e așa mare gălăgie, pentru că probabil tot timpul negociază. Nu poți să vezi un preț afișat pe kilogram. N-am întrebat. Nu, că dacă stai să la fiecare, e dacă și cum ai vrea să cumperi și... Da. E foarte mare piață, dar probabil că fiind zilnic de la 8 la 1, parcă nu? Da, zilnic. Atunci nu aduc proaspăt în fiecare dimineață și lumea cumpără și știe că a doua zi găsește din nou, adică nu... De asta au nu aduc nevoie. foarte mult. Da. E la vreo 200 de metri de suc, piața de pește. Nu miroase, cum ziceam, e foarte curată. Dar de-aia am văzut că ștergeau, deci Da. erau 2-3 băieți care cum trecea lumea cu pește, cum mergeau cu mopul să șteargă. Și probabil după ce se termină piața, se face curățenie, se spală toți, atunci nu se adună mizerie. Interesul și băiatul ăla curăță. Și Da, ok, e fain de văzut, mi se pare interesant de văzut. Plus că imediat o parcurgi, dar e fain să vezi ce vând, că sunt tot fel de... Dacă am toți turiștii din aici, Pești și aici, dacă diferiți. te uiți în jurul nostru, sunt o grămadă de Da, da. oameni care vin cu autocarul, unii vin pe jos, alții vin cu ghidul. Și în partea asta, cum stăm acum, e secțiunea de pește și o să intrăm și aici unde e secțiunea de fructe și legume. Da, și ca și ceva cereale din câte văd la saci. Hai să vedem. Haide. E aer condiționat aici. Da. Așa se păstrează și legumele și fructele. Destul de bine, probabil. De acolo sunt curmale. Și smochine, cred că. Cartofi Da, dulci. păi ei exportă mult curmale. De pepene, de la mare. Dar tot n-au prețuri afișate. Da, da. Curmale, cred că au foarte multe. Astea nu știu ce sunt. Deci că sunt ceva nuci, dar Da, așa. n-au coajă tare. Da, astea toate sunt curmale în pungă. Da. Hai să mergem pe partea cealaltă. Vrei să-ți iei? Nu acum. Mie nu prea îmi plac de obicei, mi se Poate par prea mie dulci. îmi plac, dar Și asta probabil e pastă de curmale sau ceva Da, în da. sticle. Se pare că e o casă de marcat aici. Deci ești ca la supermarket. dar nu știu dacă pentru piață. Da, da, Sigur, doar că am aici. trecut pe alt rând. Dar au produs aici, în dreapta, în stânga, arat, și poate asta e. Uite, aici sunt afișate prețurile. Dar nu-mi dau seama. Uite, papaya. Da. Dacă e foarte coaptă. Pepene din ăsta mai micuț. Uite, scrie pe el acolo. E cântărit. Da. Jumătate de... Nu, kilogramul înseamnă 7 lei, cam așa vine. Da, 6 lei, 57 lei. Kilogramul de pepene galben. Aia zic, aici e fel de supermarket. Uite, aici sunt și banane. Hai că vedem, poate aici afișează prețul. Uite, vezi că ce Uite, un scrie? real. 400 Mango. kilogram. Din Yemen e dus. Dar păi îți dai seama că sunt tot aduse. Da. Uite, merele sunt 800 de baisa, deci aia înseamnă ori cam 10 lei kilogram de mere. Uite, și aici scrie la pepene. Asta nu e așa scump. 250, 3 lei kilogramul. Asta chiar e bun prețul. Dar nu știe de unde e. Asta e cafea de lor. Da? Da, mai că scrie, da. Uite că scrie că e cu cardamon și șofran. Și nu este și mai mică. Și cât e kilogramul? Dar nu scrie prețul pe ea. Da, uite aici. 3 real punga aia. 3 real și asta are
Nu dau seama cât are, că nu știu niciun de gramajul. Cred că are cam 1 kilogram. Deci cât e 3 reali? Vreo 36 de lei? Da, 40 aproape. Că un real e cam 12 lei 50. Aia zic, aici piața nu prea are ce să fie așa de ofertantă Păi da, ca în alte țări, pentru că nu prea cultivă atât de mult ei. Păi unde, că e deșert. În schimb au din astea condimente multe. Și uite, la pungi de-astea mari. Uite, căișoare. Da, alea scuișoare. Asta nu cred că scumpe. Piper, chiment, Cred că urmărit. 40 de lei. Jumătate kilogram. Nu știu exact cât e prețul în altă parte, dar nu cred că e așa scump. Și aici au doar pungi din astea mari. Uite, Se ajunge un șerinte. an de zile una din asta. Uite, asta de curmale 1 kilogram, 25 de lei, cam așa. Dar nu sunt chiar ieftine. Acum, nu știu, de exemplu, în România la un moment dat găseam și cu 15 lei kilogramul de curmale. Uite, are și cutie de 180 de grame. Da. Uite aici prețul. 800 de baisa. Un sfert de kilogram, deci 10 lei. Mai scump pe asta de normal. Da, mă așteptam să fie mai ieftine Uite, dacă tot vezi? produc atât de multe. Asta 2,50 din Arabia Saudită. Da. Deci piața nu e așa de Nu e o piață clasică. tradițională, da, cum aș fi Bine să așteptat. vedem. De când am venit, am mâncat falafel în fiecare zi. Și probabil o să mănânc până plecăm de aici, până mă satur. Aici, în zona sucului, există multe restaurante din astea micuțe, locale, unde găsești falafel sub mai multe forme, să zic. Adică găsești la farfurie, în lipie, cam așa arată. Și chiar e destul de bogat, sau cum să zic. Ai falafel înăuntru, cartofi prăjiți și salată. Și ceva sos din ăla de tahini. Și cât costă? Aliori. 4 lei 50 Unul din ăsta. sau 4 lei. 300 de baisa de aia, adică 3 ori 12, 4 lei, cam pe acolo. Mi se pare foarte ieftin și e foarte bun. De multe ori ne luăm la pachet, că acolo e locul foarte mic și... Da, restaurantele mari de obicei sunt din astea pentru seafood, am văzut că scrie seafood restaurant Da, și sau sunt mai în mari. partea nouă a orașului. Da, acolo încă n-am Așa fost, am văzut pe Google Maps, dar încă n-am ajuns acolo. Da, aici mai sunt, așa sus, scrie exemplu acolo chiar în spate, dacă filmezi acolo undeva, scrie seafood restaurant și e mai mare, adică sunt, cred că 2 etaje, dar noi și seafood nu suntem, Sunt foarte mulțumite cu asta. da. Mi se pare foarte bun. Are trei chiftele, sau cum să zic. 3 are? Da. Da? E micuț așa e ca cam atât de mare, e 3. Ah, ok. Bun. Da, poți să mănânci 1, 2. Dar mi-am și foarte mult de ăla din Egipt, care mâncam. Și acolo am mâncat zilnic. Când am fost în piață ne-am luat niște bile de Curmale. curmale, da, paste curmale și au și cocos și susan. Și acum după ce am mâncat Da, și prânzul, desertul. să vedem cum e desertul. Eu să iau de asta cu cocos. Da, paste de curmale. E foarte bună, că nu e dulce de prea tare. Și așa, ușor de, adică nu e foarte tare, nu are nimica. Nu are cocos în interior, numai pe... Pe ca să nu fie lipicios când îl iei în mână. Da, da, zic că în interior nu are cocos. Mă gândeam că e cocos și înăuntru și un pic mai aspră, mai seacă, dar nu, chiar e bună. Asta a fost o 1,50. cutie... Nu mai are prețul, da, 1,50. Adică aproximativ 20 de lei.
Dar Are sunt 700 de grame. destule, da. Și e bine că nu are nici sâmbure, deci poți să doar să mănânci așa și decât să-ți iei ciocolată sau ceva care are mult zahăr, mai bine îți iei curmale care sunt sănătoase și sunt chiar ok pentru așa ca și desert. Deci tu? Da-mi tu, că asta că nu-s curată pe mâini. E bun. Da, vezi, chiar e bună. Mie de obicei nu prea-mi plac curmalele, dar... Asta la fel, numai că e cu susan. Dar pe asta zici că aduce un pic ca caramel. Așa au curmalele. Bine, poate mie nu-mi place de fapt exteriorul ăla de la curmalul. Pielița aia care poate fi... Dar foarte bună. Da, sunt foarte bune. Am venit în partea mai nouă a orașului și aici e foarte curat, multe zone pietonale și în partea asta sunt mai multe clădiri moderne, dar tot albe, nu clădiri foarte înalte. Da, sunt mai multe blocuri, dar tot așa cu maxim 2-3 etaje cred că au. Și câteva blocuri mai înalte, mai în stil mai modern. Care sunt ori clădiri de birouri, ori sedii de bănci sau hoteluri, dar în general au motive din astea specifice arhitecturii islamice. Și acum suntem pe o alee pe care m-a dus Lau, dar nu știu unde mergem. Pe plajă. E o plajă aici la capăt. Nu chiar la capăt, e un alt drum și imediat lângă trebuie să fie o plajă. Am venit până în zona asta cu autobuzul din partea veche a orașului. Da, e autobuzul care merge spre orașul la nord de aeroport. Ele sunt ok, doar că sunt foarte... Adică nu respectă tot timpul programul, chiar dacă scrie că intervalul e din 25-20 minute, de multe ori durează și 40 minute până vine următorul. Aleea asta merge chiar printre clădirile unor ambasade care sunt aici în Muscat. Am văzut pe hartă că e ambasada Sudanului, puțin mai în jos am văzut ambasada Thailandei. Cât plătim pe autobuze? Păi standard e undeva la 4,50 lei, cel mai ieftin cam așa, cred că vine 3 ori, nu, 3,50 lei cel mai ieftin. Asta plătim noi ca să ajungem de la cazare până în zona autogării din sudul Muscatului, să zic. De exemplu, dacă mergi până la aeroport, era 7 lei parcă biletul. Oricum e mult mai bine față de taxi. Sunt și aplicații de taxi aici, în Muscat sau în Oman, cred că. Și era ceva, o taxi și Taslem sau așa ceva. Doar că pentru asta ai nevoie de număr de telefon, cred că de Oman, și noi nimeni la cartele de Oman. Există și un autobuz care îți face turul orașului și am intrat pe site-ul lor să vedem cât costă și ne-am șocat. Da. Era $80. Cel mai ieftin, dar pentru 24 de ore. Și la fiecare jumătate de oră el circulă între diferite stații. Sunt 9 sau 10 puncte de oprire, dacă nu mă înșel. Dar nu știu dacă am văzut autobuz de genul ăsta mai scump în altă parte. Bun, n-am fost noi în capitale europene, nu știu, în orașe, în țări foarte dezvoltate sau foarte scumpe, dar oricum mi se pare foarte mult pentru că sunt multe obiective care sunt foarte apropiate ca distanță, adică unele la jumătate de kilometru, maxim 1,2 km. Și oricum am văzut că circulă mai mult goale, foarte rar. Vezi în autobuzele respective mai mult de 2-3 persoane. Chiar și dacă îți iei un bilet pentru o zi întreagă, pentru 24 de ore, tot mi se pare mult. Da, dar asta arată prețurile la serviciile turistice aici, pentru că ziceai tu că te-ai uitat și pe... M-am uitat și pe site-urile agențiilor de turism și pe Get Your Guide. Pe Get Your Guide cea mai ieftină excursie în deșert, de exemplu, era $150 de persoană la reducere. Și la agenții de la $200 în sus. Excursie de o zi, fără prea multe chestii incluse, adică transport, ghid și ceva intrări la obiective, da, atât.
Am văzut că sunt mai multe excursii private. Deci ei vin cu mașină mică și iau o familie cu un copil sau un cuplu sau chiar o persoană și de asta excursiile sunt așa de scumpe. Pentru că nu sunt excursii din alea de grup, cum mai sunt în nu alte prea țări. sunt. De multe ori când stăm la autobuz în stație, ne abordează taximetriștii, se opresc în dreptul nostru și toți ne cheamă în taxi și ne zic good price, 5 reale, adică 60 de lei. 65. 65, cam ăla e prețul de pornire. Da, asta pentru distanță scurtă. Pentru distanțe scurte, deci dacă tu te-ai plimbat prin oraș, la mai multe atracții sau în mai multe zone în care vrei să ajungi, păi dai și 300 de lei într-o zi pe taxi. Deci altfel se raportează ei. Da, când ai o monedă așa puternică, cred și eu. Da, plus că ei, în general, taximetriștii, cum să zic, iau turiștii care vin de o zi sau 2 zile aici, pentru că ceilalți care vin pe mai multe zile sau care au timp și au mașină închiriată. Sunt foarte multe firme din astea cunoscute de închiriat mașini, Europcar sau Enterprise sau Sixt am văzut. Sunt foarte multe. Așa, în general, în autobuze sunt imigranții care se deplasează de la locul de muncă, acasă sau... și turiștii. Sunt mulți turiști, backpackeri ca noi, care merg cu autobuzul local. Da, e mult mai ieftin, de ce să nu îl folosești dacă este? Păi da, ca asta zic că autobuzul local circulă în toate părțile turistice și importante pentru turiști, cum aeroportul sau în zona orașului vechi. Deci, și în general străinii, adică și europenii sau din țările astea dezvoltate, unde e transport în comun dezvoltat, sunt obișnuiți să circule cu transportul public. Nu e o problemă, mai ales că sunt autobuze noi, moderne, adică aer condiționat. Aer condiționat, da. Doar că, așa cum am spus, nu cred că se poate plăti cu cardul. De obicei se plătește cash. La șofer. Da, și am ajuns la plajă. În timp ce vorbim și în spate, uite cum se văd munții. Practic tot orașul e la baza munților și în general am văzut că în Oman sunt foarte mulți munți în fiecare parte a țării. Munți golași care schimbă puțin peisajul, chiar dacă e arid, dar dau un altfel de atmosferă, adică altfel de senzație față de cum era, de exemplu, când am fost în Hurghada. Ce de pescăruși! Din aia mari, cum vedeam la Istanbul. Clădirea asta care se vede aici, chiar în dreapta mea, e ambasada Marii Britanii. Deci e fix pe plajă. Că se și vede că domnul gardian se plimbe pe plajă, practic. Și aia vă ziceam că toată partea asta, vedem noi în față, sunt doar ambasade. Am văzut ambasada Sudanului, Thailandei, vă ziceam, și Ciprului e puțin mai în spate. Am văzut și steagul Turciei. Da. E faină plajă, uite cât se vede de mult încolo. Da. Și are nisip fin. Mai era o plajă în oraș unde am fost noi într-o seară, de acolo erau doar pietre. Da, e micuță așa. Da. De-aia, e în golf așa. Da, și văd că sunt ceva oameni care stau la plajă puțin mai în față. Da, e fain că nu e așa cald. Hai să vedem dacă e rece apa. Wow! Ridică fusta! Da, chiar e faină plaja asta, e foarte lungă. Pe care vreo 20 de km până în capăt. În Oman și în jurul Muscatului sunt foarte multe trasee de trekking și sunt marcate.
E și tipul de marcaj, e galben, alb și roșu. Deci un marcaj pe care îl întâlnim prima dată, n-am mai întâlnit marcajul de genul ăsta. Și astăzi o să mergem și noi pe o porțiune de traseu care ar trebui să ofere o priveliște asupra zonei cu bazarul din Muscat și e un traseu care poate fi parcurs pe mai multe distanțe și poate să mergem undeva la 2 km jumătate, cred că, până sus și după aceea să coborâm în partea cealaltă spre Suc, spre bazar. Și aici, prima parte, văd că sunt destul de bine amenajate ca niște scări și puncte de oprire la umbră. E soare și e cald. Da. Și văd că aici au o aplicație care poate fi scanată și descarce traseele și văd că se pot încărca și pe Google Maps. Și pe harta asta scrie într-o parte în engleză și într-o parte în limba arabă. Hai să mergem să vedem cum arată traseul, dar bine, aici prima parte cred că e foarte amenajată. Am ajuns la primul popas, am urcat porțiunea aia de scări și deja se vede fain. Așa arată locurile de popas. Ai umbră, ai băncuțe, totul din piatră. Și scările sunt cu bucăți mari de piatră și sunt destul de alunecoase. Mai ales la coborâre, cred că aluneci destul de rău. Dar e fain că sunt locuri din astea așa amenajate. Oricum am văzut că ei deja încep să se promoveze ca o destinație pentru trekking. Au tot mai multe trasee marcate prin țară, doar că trebuie venit în sezonul potrivit. Dacă vii când sunt 40 de grade, nu cred că e așa plăcut. Și acum e cald. Și acum e 26. Da. Da. E în prima parte a zilei și nu bate vântul așa de tare cum bate în restul zilei. Din ce am văzut noi cât am stat. Da, și soarele parcă mai puternic dimineața. Dar se vede foarte fain. Altfel arată când sunt toate clădirile în aceeași culoare, când sunt cam în același stil. Se vede marea. Pe acolo am venit, bucata asta de jos. Chiar acolo e un parc unde erau foarte mulți copii. Și pe faleza aia ne-am mai plimbat zilele trecute. Hai să mai mergem. Sunt foarte dese făișoarele astea. Am mai mers puțin și deja se mai vede încă unul în față. Asta pe aici e ceva conductă. Au și ei ceva capre din astea care sunt doar în zonele de creastă. Mi-ar plăcea să vedem una, dar nu știu dacă stau ele chiar pe aici pe unde mai umblă turiști. Dar în rest, șerpi sau scorpioni, n-aș vrea să ne iasă în cale. Mai știți când vă ziceam că o să facem traseu până aproape de Suc? Nu mai facem. Am ajuns aici la semnul ăsta care spune stop și că aici se fac ceva săpături sau se construiește ceva, nu știu exact, poate un baraj, un dig, ceva. Sau poate au scos doar piatră, nu știu. Nu cred, pentru că țeava asta e de apă. Sau... Aici, dacă ne uităm pe hartă, undeva mai sus, sunt ceva din astea ape temporare, adică probabil că sunt surse de apă și atunci țeava asta merge, cred că acolo. Și ipoteca marcată pe hartă făcea aici, cum stăm noi acum, cum stau eu, în dreapta, cum vă arăt acum. Așa pe aici. Da, așa apare și pe Maps.me și așa apare și pe Google Maps cu un punct ăla de popas acolo, undeva sus. De acolo era un punct de belvedere, că așa apare pe hartă, dar, din păcate, traseul e închis, se pare. Da, nu avea cum să mergi, uite, vezi că tot gromotișul ăla și toți bolovanii ăia s-au dus până acolo în jos. Nu puteai să mergi, că plecai cu ei cu tot.
Da, măcar dacă ajungeam până acolo sus, că noi n-am vrut neapărat să mergem până la sud, dar dacă vedem cum e de cald. Dar dacă reușeam să mergem până acolo sus, vedeam și în partea cealaltă a orașului și vedeam și de mai de sus, că aici suntem destul de sus, dar mai urcam vreo 100 de metri. Da, asta e ce să facem. O să mai mergem probabil pe un traseu acolo, lângă cazarea noastră. Da, mai sunt mai multe. Avionul trece chiar deasupra noastră, Salameru. Și probabil că să mergem acolo, lângă cazare, pe un traseu mai scurt și să vedem priveliști deasupra mării în partea opusă. O să vedem, da. Asta e, din păcate, traseul e mai scurt decât ne-am propus noi. Da, uite, e marcajul acolo, deci asta Da, dar următorul nu se mai vede. Da. Următorul e undeva sub Bolovania. Mergem înapoi, dacă nu se poate. Și chiar m-am gândit, mamă, ce tare și ce bine ai pus la punct tot, ai hartă peste tot, prin oraș, Ai hartă, la doar că se puncte. lucrează. Pentru Și că... da, atunci spunem că e traseu închis. Măcar am văzut roca asta mai de aproape. E așa roșiatică, parcă și... Apar foarte stâncoși masivi, așa, dar în același timp e foarte friabilă roca. Am coborât înapoi în oraș. Da, se construiește ceva dig acolo și probabil după ce o să fie gata o să fac scări sau ceva potecă pe unde se poate continua traseul. Da, o să mai încercăm tot azi, dar în a doua parte a zilei, poteca aia de care zicea Lau, aproape de cazare. Să vedem, că la un moment dat ele toate se intersectează cumva, dar noi nu ne-am ales bucata care trebuie de traseu. Câteva ore mai târziu, suntem la celălalt traseu, aproape de cazare. Și o scară acolo în față. Deci pe acolo trebuie să mergem. Marcajul e aici. Așa că e școală, nu? Aici în stânga. Probabil. Da, și asta e cartierul unde stăm noi. Nu ne place aici, că e atmosferă locală și... E mult mai liniște și sunt case din astea vechi, tradiționale. E altă atmosferă față de partea mai nouă a orașului. La urcat va fi cum va fi, la coborât. Da, asta e o porțiune amenajată. E prea mare pragul și nu puteai să-l urci dacă nu aveai scara. Da, dar alunecă foarte rău pe piatra asta. Ține-te de Da, mă stai că... sărma asta. Așa e când te chinuie talentul. E ok. Tot așa e și în față. Sunt foarte inadecvat îmbrăcată, dar am încălțăminte bună. E importantă. Am pantaloni de trekking la mine, dar erau prea mulați pentru o țară musulmană.
Așa că veni cu ăștia. Și aici sus cred că e gata porțiunea asta, nu știu că mai se continuă traseul, că aici știu că se ajunge până într-o 6 sau ceva într-o. Și aici vedem mai bine zonele astea de găuri care se văd de jos, sunt toți munții. Sunt așa găuriți, nu știu de ce. De la eroziune sau sunt păsări. Am scăpat de porțiunea aia mai nasoală. Da, va fi nasol la coborâre. Și în partea asta se vede marea. Da, ne până acolo jos o să coborâm. Cred că Acolo undeva. acolo undeva unde e stânca aia. Aia e un pic E foarte abrupt și nasol. alnecos. Da. La coborâre va fi și mai Și funny. urci doar pe lanțuri și pe frânghii. Da. Hello. If you go there, there will be a cliff. Yeah, we'll go. Very nice. Yeah, we'll go there. Vale. Thank you. You're welcome. عادي عادي اسكت. ضارب راس قبل ما اطلع من بنك وضارب راس قبل ما ابدا. احمد هذا السنتر مهندس هذا؟ Aici e lejer după ce treci de șaua aia. Da, porțiunea de urcare atunci a fost nasol și la coborâre va fi și mai așa că alunecă foarte tare pietrele alea. Nu trebuie să ne lungim prea mult pentru că nu vreau să se întunece și să rămânem pe acolo pe la lanțuri. Hai pe aici. Să vedem ce se vede acolo. Ah, ok. Știi că eu sunt aia care urmărește traseul tot timpul. Mamă, ce e aici? Mamă, cât ahău! Fac cum se vede. Da, zona aia e portul celălalt, acolo în dreapta. E un alt port unde se pleacă cu vapoare și cu... În asta e croazieră, am văzut pe hartă. Ce fain e să ai munți așa aproape în oraș. Asta schimbă mult peisajul aici. Asta și clădirile albe, da? Da, la munți E altceva. sunt foarte mulți și foarte înalți, adică Și numai creste stâncoși vezi. așa, da. Uite acolo unde sunt ei, acolo cred că ajunge traseul. Da, da. Dar ce sunt astea albe pe apă? Nu știu, că de aia de... Poate-s plase de pescuit sau ceva. A, ce-mi place! Mă bucur că am venit. Mai sunt niște praguri din astea care sunt foarte alunecoase și nu prea ai priză. Aici să mă duc pe fund. Gata. Vezi, efectiv lucesc la câte de Da, da, să din cauza că șlefuite. merge lumea pe ele și e ca și când plouă. Practic e vale aici. Păi cred că până aici. Nu cred că se mai continuă. Că e mare. Dar se poate merge în stânga, cred că. Aici e plajă. Plajă? Tare. Plajă neagră. Da. Adică stâncile sunt negre, că nisipul e așa și așa. Da, băieții locali, mici, că am toți mai un băiat care e ceva străin. Hai să Mergem vedem. aici. Da.
Și ne-a roc acolo jos. Da. Interesant peisajul. Aici erau și băieții ce vedeam de departe. Da, da, aici, Aici? când noi eram acolo, sus. A, păi înseamnă că merge traseul până la plaja aia și după nu știu. Da, traseul ăsta nu apare pe Maps.me. Da, e Nici pe Google marcat. Maps. E marcat, da. Nu ne-a că marcat prima oară, dar e marcat. Gata, ne întoarcem. Probabil să mai continuăm până pe plajă, dar n-am mai vrut să mai coborâm. Că nu avea sens să avem de unde urca. Nu era așa o plajă foarte faină. Dar mi-a plăcut ce am văzut de acolo. Deci, ce mi se pare așa wow, e că mai sunt fete care vin pe traseu cu hijab și cu hainele lungi, tradiționale. Și eu am reușit să-mi rup pantalonii. Deci nu, în fund. Deci eu nu știu cum pot ele cu toate valurile alea. Ce? Vrei să-mi dai o mână? Ia camera. Cum și camera și o mână? Nu, doar ia camera. Uite, nici n-au. Da, deci am reușit să-mi rup pantalonii, dacă vă vine să credeți. Am coborât. Am trecut de scara aia și de toată porțiunea asta. Nu mai filmat nimic pentru că trebuia să fim super atenți și să ne ținem de toate cele. Și nu puteam și cu camera în mână. Mai avem doar aici foarte puțin până la strada principală. Și acolo undeva în față e cazarea noastră. A fost o tură pe cinste. Da, scurtă, dar intensă. Nu mă așteptam să fie așa, sincer. Credeam că o să fie așa, plimbare, cum era la primul, dar Ei, acolo sunt turiști. aici sunt mai mulți localnici. Erau doar, nu știu, din Oman sau arabi, vorbeau arabă, oricum. Și încă nu s-a terminat meciul de fotbal. Sunt ultimele zile aici în Oman și în Muscat. Da, ne pregătim să ne îndreptăm spre Istanbul. Din Muscat o să avem un zbor spre Istanbul și după aceea de acolo să mergem înspre țară, pentru că n-am mai fost de N-am mai 14 luni aproape, cam așa. Da, 1 an și 2 luni de când n-am mai fost acasă. Și cumva de când am plecat din Thailanda a început așa să se creioneze drumul nostru spre casă. Da, a fost cumva făcut cu escala în Oman pentru că e cel mai scurt și cel mai avantajos ca preț. Adică oricum am vrut să vizităm Omanul, Da. să vedem atmosfera din Muscat în primul rând, pentru că aici era zborul și de aici la Istanbul puteam zbura și direct Bangkok-Istanbul, dar era mult mai scump și cumva n-am să facem un zbor de 10 ore cu escală și a fost mai simplu, așa, mai confortabil și mai interesant să descoperim și o altă țară. Noi oricum ne pusesem în gând să venim în Oman de când am avut prima escală în Muscat, atunci când am avut zborul spre Colombo. Și era undeva acolo ideea că o să mergem în Oman. Da, atunci ne-am oprit pentru că cumva ne grăbeam să ajungem în Sri Lanka, adică era hai să ajungem cât mai repede, să vedem cât de mult ne doream să ajungem acolo și am zis mai bine când ne întoarcem. De data asta am văzut doar capitala din Oman. O să revenim la un moment dat, pentru că sigur o să mai facem o escală așa mai lungă la un moment dat, când o să avem un alt plan de călătorie. Da, când vom reveni în Oman o să explorăm partea mai puțin turistică deocamdată. Da, deocamdată, pentru că sigur în câțiva ani o să fie mult mai turistic totul pe aici și o să crească și mai mult prețurile. Poate să ieftinesc la cazări, pentru că nu sunt atât de multe opțiuni în Oman precum în alte țări, pentru că majoritatea sunt hoteluri și atunci sunt destul de scumpe. Pe Airbnb doar în Muscat și în rest foarte puțin găsești pe Airbnb cazări care să fie tip apartament.
Până acum câțiva ani Airbnb nici măcar nu era acceptat ca și cazare, cum să zic, legală sau așa ceva. Adică dacă ți se cerea dovada cazării când intrai în țară, trebuia neapărat să ai un hotel autorizat, un hotel care să fie acreditat de către autoritatea de turism din Oman. Și asta cu Airbnb acum în ultimii ani am citit că s-ar fi dezvoltat. Mi-a plăcut foarte mult peisajul urban și atmosfera de aici. Ne plac și oamenii. A fost surpriza din Orientul Mijlociu. Da. E și cea mai sigură țară din Orientul Mijlociu de vizitat. Deci în privința asta nu trebuie să vă faceți probleme. Mi-a plăcut foarte mult atmosfera și tot ce am găsit aici. Da, încă de când am ajuns am simțit că e interesant, că o să ne placă. Vedeam cum arată orașul, vedeam cum arată și zonele mai puțin centrale a orașului și chiar arătau bine. Încă Arată. de când, da, arată, în sensul că de când am ajuns eram în autobuzul cu care veneam de la aeroport, ne-am dat seama că e bine, e bine cum arată și poate că și de asta n-am fost atât de motivat să zic să mergem să ne luăm excursii sau să ne mutăm din Muscat în alte părți ale orașului, pentru că însemna să fugim. Adică noi în Muscat chiar am luat la pas, am Da. văzut de mai multe ori anumite părți ale orașului și partea veche și partea mai nouă. Și Sunt și multe zone pietonale și atunci chiar e fain să iei orașul la pas. da, să simți că te și relaxezi, adică nu doar că vizitezi zonele turistice și principale puncte, dar cumva stai cu timpul tău, așa, adică te bucuri de stat puțin la plajă sau să stai în parc, să vezi cum se comportă oamenii. Și în legătură cu oamenii am observat că sunt foarte multe naționalități și foarte multe religii aici, adică dacă te plimbi pe stradă, în afară de zona centrală, observ că sunt foarte mulți oameni din India, Pakistan și Bangladesh. Adică peste tot pe stradă te întâlnești cu ei și îți dai seama că nu sunt din Oman. E interesant și faptul că au școli aici, au temple aici, Da. deci și-au creat o comunitate. Vă spuneam și într-un vlog anterior faptul că indienii, de exemplu, reprezintă jumătate din forța de muncă din Oman. Și cumva le-au și creat condiții ca să se mute aici. Le-au și pentru că- acceptat cultura, religia, și-au creat școli, cum spuneam mai devreme. Și a fost interesant să găsim asta într-un sultanat, unde te-ai gândit că poate e totul mult mai strict din punct de vedere al islamului, Da, dar așa îi motivează să rămână. Adică sunt foarte mulți care probabil au familia întreaga familie aici, care lucrează, și-au construit probabil case, au cumpărat apartamente dacă și-au permis și au afaceri mulți și în piață am întâlnit oameni care aveau afaceri. Și asta e interesant, da, să vezi. Noi n-am văzut așa la propriu, adică nu am trecut prin zona unde erau școlile. Dar le-am văzut pe hartă și am văzut că există. Da, și când urcam atunci pe munte am văzut un caiet pe care scria Bangladesh Muscat School. Da. Și scria și în arabă. Deci asta e interesant, să vezi oameni îmbrăcați în sariuri care sunt pe stradă, femeile și copiii, să-ți dai seama că nu sunt arabi, adică sunt indieni sau pakistanezi. Plus că am văzut și foarte mulți care probabil că sunt din zona Africii, că e destul de aproape și Africa. Deci dacă te uiți pe hartă, vezi că Etiopia, Eritrea, Somalia sunt aici, la o aruncătură de băți. Da, și India e aproape, dacă stai să te gândești. Da. Da, și mă gândeam că probabil că și de asta sunt foarte multe zboruri și zboruri ieftine cu Salamer care merg în Pakistan și India. De zboruri care costă undeva până la $50-60 pe sens. Și sunt foarte multe variante de a merge în India, în toată India, din Muscat. Pentru că probabil că e un fel de, cum era și în România, Wizz Air și Ryanair, care zburau în țările unde erau foarte mulți români. Da. Așa și aici, ca să fie ușor pentru ei și accesibil ca preț. Și referitor la costuri, ne așteptam cumva să fie puțin mai scump decât am găsit aici. Adică în afară de cazări și de excursii, care într-adevăr sunt destul de scumpe, mâncarea și la supermarket și în oraș e accesibil. Adică poți să mănânci și în oraș la restaurante sau la diferite terase cu 20 de lei, 30 de lei, ok, adică nu e o problemă. Cam asta e ideea, cumva poți să vezi Omanul și pe buget. Deci nu e ca și când trebuie să ai un buget foarte mare ca să vizitezi anumite locuri.
Da, și dacă cauți o cazare la un guesthouse sau un Airbnb, până în 25, cam așa, cred că e cel mai accesibil dacă nu vrei să stai la hostel, unde dormi mai mulți în cameră. Așa ca și oferte de hoteluri sunt toate lanțurile internaționale și le găsești în centru acolo, dar cumva dacă noi ne bucurăm că asta, de exemplu, în zona asta. Da, tot aici aș sta dacă aș mai veni încă o dată în Oman. Și vă recomandăm și voi să alegeți o cazare în partea veche a orașului. Pentru că e mult mai liniștită atmosfera, vezi cumva specificul local. În partea mai nouă a orașului, acolo mi se pare că s-au construit mai mult blocuri, sunt sedii de birouri, acolo sunt și mai mulți oameni din alte țări care s-au mutat și e cumva firesc că s-au mutat în partea mai nouă a orașului, că asta mai veche era deja locuită. Da, și mai multă gălăgie, e mai mult trafic și aici parcă te poți relaxa, adică poți să ieși, găsești, vezi brutării din astea clasice, tradiționale, vezi cum copiii se joacă și merg la cumpărături și îi auzi tot timpul pe stradă. Acum singura chestie asta e cu transportul în comun, că nu e atât de ofertant transportul în comun precum în alte țări. Adică sunt autobuze spre principale orașe, dar dacă vrei să mergi în alte zone să faci trekking, acolo e mai complicat. Da, cumva cred că tot acolo ajungi la ideea de a închiria mașină. Da, probabil. Probabil, da. Sau să mergi cu ei, pentru că mai erau grupuri care ziceau că forumuri din astea online unde ziceau că dacă vorbești cu localnici, ei te duc, sau sunt taxiuri la comun care merg spre anumite locații și poți să le spui unde să te ducă și să oprească acolo. Că încă se practică chestia asta cu negocierea. Da. Adică nu, chiar dacă în magazine scrie că nu peste tot se negociază, dar așa dacă discuți cu omul de rând sau la piață sau astea, probabil că mai poți negocia la... Și la taxi. Da, la taxi, da, evident. Da, încă se simte, atmosfera asta specific zonei arabe se simte și e bine cumva, chiar dacă uneori e obositor să tot te întrebe fiecare taximetrist unde mergi, în timp ce te plimbi pe marginea drumului și pe faleză. Da, probabil sunt obișnuiți cu turiști care vin aici 2-3 zile și vor să vadă mai tot din oraș. Atunci e mai simplu să iei un taxi și ei probabil la asta se așteaptă când ne văd pe stradă. Cam asta a fost experiența noastră în Muscat, pentru că nu putem să zicem Oman. Da, mai adăugăm o capitală și o țară pe lista celor care ne plac mult. Sperăm că ați găsit informații utile, mulțumim că ne-ați urmărit până la final și ne revedem în vlogul următor. Cum spuneam, o să mergem în Istanbul.